Ok, salut YouTube și bine v-am regăsit pe canal, sunt Taxele și după cum vedeți și în titlu și în thumbnail, e bine băieți, astăzi ne aflăm pe echipă cu balanță de $1600 și astăzi o să facem, o să fim în felul următor, să deschidem 100 de cutiuțe de astea Vins. Dacă mai vreți clipuri, nu ezitați să folosiți codul AXL cu 2D pentru un plus de 10 să orice depozit și 5 de cenți gratuiți în caz că o faceți cod nou. Și nu uitați să vă înscrieți și voi la giveaway pentru că avem un avaj de Knife Plus lor în valoare de 100 de euro pe care o să vi-l dau vouă, doar că trebuie să atingem 200 de oameni care au folosit promo codul și au depozitat $2 în ultimele 2 zile, în ultimele 30 de zile, pardon. Deci, da. Hai să mai stăm la discuții, să dăm direct cu cutiuțele astea. Avem balanță la fix. Dacă am făcut bine calcul, da, am făcut 100% bine calcul, o să dăm de astea așa mai încete și o să vedem cum stă treaba. Asta mi se pare că e o cutie low chance. Deci, da, mă rog, low chance. E destul de, na, ok, habar n-am. Hai să dăm, să le dăm fast pe astea, să dăm un pic mai încet că poate vă frec urechile. E 13, 44, 16, 8. Mă, dar plătește e foarte prost cutia asta, nu știu cum să vă zic. E 25, 13, 15, 17, hai de viața mea. Hai să vedem și câtă balanță avem între timp. Trebuie să ne dea ceva mai forță, mă, n-are cum să ne sară confete din față. Văd că totuși facem destul de multe puncte, uite, da? Să-mi bat piciorul dacă am avut profit. Ok. Deci, mamă, mâncava-și gura voastră, cât am pierdut. Hai să dăm pe partea dreaptă, l-am pierdut, clasic. Ok. Dăm întreaga pagină. O să dăm pe partea stângă. Ok, sper să nu se dă dublu. O pus chiar și un 5x. Ok. Hai să dăm partea asta și să dăm tot pe partea stângă. Era pe partea dreaptă. Dar nici pe partea dreaptă nu cred că era. Mai dăm unul tot pe partea dreaptă. Nici asta nu era din păcate. O să dăm acum o pagină întreagă și o să dăm pe partea dreaptă. Era pe partea stângă. O să mai dăm din nou o pagină întreagă și o să dăm pe partea dreaptă. Bun, măcar atât. Ok, mai dăm încă o pagină, din nou pe partea dreaptă. Bun. Mai dăm o jumătate de pagină pe partea dreaptă. Din păcate era pe partea stângă. Și acum dăm toată pagina asta și o să dăm pe partea stângă. Nu, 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 nu! Nu! Da, mai avem totuși 200.000 de puncte. Hai să vedem ce putem să facem cu punctele astea. Suntem 5-3 în clasament, dar nu o să facem nimic cu el. O să facem 214.187. What the fuck? What the fuck? 70 de euro. Pentru 200.000 de puncte. Ok. Ok, habar n-am, nu pot să-mi dau seama ce s-a întâmplat. Dar e ok. Hai să deschidem două de-astea cu gold. După aia mergem la aia de 12.500, pentru că cred că de-aia avem bani. Ăsta e decent, ăsta la fel. 17. What the fuck, eu încă nu pot să trec peste chestia aia. 12.500. Wasteland Rebel era bun, dar am făcut cât avem? 97 de euro. O să dăm pe partea stângă, să dăm și balanța. Ok. Hai că poate ne revenim, poate ne revenim. Mai dăm încă unul tot pe partea stângă. Aș mai da încă unul tot pe partea stângă. Dar o să fie pe dreapta. Nu a fost pe dreapta. Da, uite, cam atât și cu acest videoclip. Nu pot să fie, îmi pare rău, mai avem și de-astea la care mai pierdem. Hai să mergem totuși la cutia zilnică să vedem ce avem pe aici. Hai să dăm, să le deschidem fast, pentru că oricum nu facem prea mulți bani de aici. Cancel all, open free daily case, open. Gold coins, 5.000!
Holy! Băi, ești nebun! Stați un pic, că cred că de aici ne vine nou comeback, stat așa. 5600... Nu mai vine niciun comeback, lăsați acolo. Acum era dreapta, mă! Mai încă una dreapta. Nu mai e niciuna dreapta. Da, mă băieți, mulțumesc tuturor pentru atenție, că ați uitat să folosiți promo-codul la XL pentru un plus de 10% la orice depozit. Vă aștept și pe voi și mergeți pe mine și așa putem face echipuri de genul. Și cu vă stați să-l băieți și noi ne vedem data viitoare. Bye! Pa!